Bine v-am regăsit, dragi prieteni! Ceea ce era inevitabil și cerut cu insistență de toată lumea, inclusiv de acest canal de Animatora, dezlegarea mâinilor ucrainenilor pentru folosirea armamentului cu rază lungă de acțiune, s-a produs aseară. Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi pentru ziua 999 a războiului din Ucraina sunt: potrivit Institutului pentru Studiul Războiului, iarna aceasta trupele rusești se vor concentra pe capturarea orașelor ucrainene din prima linie. The New York Times relatează că Biden a permis Ucrainei să lovească Rusia cu rachete cu rază lungă de acțiune ATACMS, care sunt reacțiile viitoarei administrații la această decizie și care sunt reacțiile lumii întregi la această decizie, vă prezint în materialul de astăzi. Experții de la Institutul pentru Studiul Războiului cred că forțele ruse se vor concentra probabil pe capturarea orașelor ucrainene din prima linie în iarna anului 2024-2025 și pe bătălii urbane, încercând să neutralizeze avantajele dronelor ucrainene și posibilele limitări de vehicule blindate rusești, iar Mikhailo Zvinciuc, fondatorul premiat de către Kremlin și directorul celebrului canal Telegram, a declarat într-un interviu acordat canalului de diasporă în limba rusă, RTV, pe 16 noiembrie, că forțele ruse vor încerca să concentreze operațiunile de luptă în zonele nepopulate, nu în spații deschise, în iarna 2024-2025 și a menționat orașele Toretsk, Pokrovsk și Kurahove drept exemple de orașe în care Rusia își va acorda prioritate ofensivă în această iarnă. Zvinciuc a susținut că trupele ruse se pregătesc să înceapă bătălia pentru Pokrovsk și se vor apropia de Pokrovsk din sud și sud-est, iar analiștii Institutului pentru Studiul Războiului au subliniat că Zvinciuc este o voce bine cunoscută în spațiul informațional rusesc, care are legături cu Kremlinul și poate avea informații din interior despre obiectivele Rusiei pe front și despre planul de campanie. Institutul pentru Studiul Războiului evaluase anterior că capturarea Kupiansk sau Ceasoviar ar avea impact operațional semnificativ asupra geometriei frontului și ar amenința principalele poziții defensive ucrainene în direcțiile respective, iar recentul avans al Rusiei către aceste orașe ar pune ambele flancuri ale apărării ucrainene sub risc mai mare, dar nu imediat. Zvinciuc a mai susținut că armata rusă va încerca de asemenea să-și mărească capacitățile de luptă în timpul iernii, în special capacitățile dronelor rusești, din cauza importanței războiului cu drone. Ziua 999 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major al forțelor armate ale Ucrainei, în dimineața zilei de 18 noiembrie 2024, pierderile totale în luptă ale Rusiei de la începutul invaziei neprovocate asupra Ucrainei se ridică la aproximativ 722.440 de militari. În ultimele 24 de ore, Rusia a înregistrat pierderi grele pe frontul din Ucraina, între care 1560 de militari, 17 tancuri, 38 de vehicule blindate de luptă și 30 de piese de artilerie. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Potrivit The New York Times, actualul președinte al Statelor Unite, Joe Biden, a permis pentru prima dată armatei ucrainene să folosească rachetele cu rază lungă de acțiune ATACMS pentru a ataca teritoriul Rusiei. Potrivit surselor publicației, probabil că arma va fi folosită mai întâi împotriva trupelor rusești și nord-coreene pentru a proteja forțele ucrainene din regiunea Kursk a Federației Ruse. Permisiunea ucrainenilor de a folosi rachetele ATACMS cu rază lungă de acțiune a fost un răspuns la decizia neașteptată a Rusiei de a implica trupele nord-coreene în ostilități, au spus oficialii. Deși intervievații publicației nu se așteaptă ca această decizie să afecteze fundamental cursul războiului,
Unul dintre obiectivele schimbării politicii lui Biden, spun ei, este acela de a transmite nord-coreenilor un mesaj că forțele lor sunt vulnerabile și că nu ar mai trebui să trimită mai multe trupe în ajutorul Rusiei. Potrivit oficialilor americani, deși este probabil ca ucrainenii să folosească mai întâi rachete împotriva forțelor ruse și nord-coreene din regiunea Kursk, Biden le poate permite să folosească aceste arme în altă parte a Federației Ruse. Unii oficiali americani și-au exprimat temerile că utilizarea de către Ucraina a rachetelor cu rază lungă de acțiune pe teritoriul rus ar putea determina conducătorul rus Vladimir Putin să riposteze împotriva Statelor Unite și a partenerilor săi de coaliție. Potrivit The New York Times, ucrainenii ar putea folosi rachetele ATACMS pentru a lovi concentrările de trupe rusești și nord-coreene, echipamentele militare cheie, centrele logistice, depozitele de muniții și liniile de aprovizionare în adâncul Rusiei. Acest lucru i-ar putea ajuta pe ucraineni să slăbească eficacitatea ofensivei ruso-coreene. Sursele au spus că Biden a decis că între potențialele beneficii să existe și faptul că Ucraina va putea atinge anumite obiective importante pe care altfel nu le-ar putea atinge și că Statele Unite vor putea trimite un semnal Coreei de Nord că există un preț foarte mare pentru intervenția sa, care a depășit riscurile escaladării. Articolul precizează că dacă atacul trupelor rusești asupra forțelor ucrainene din regiunea Kursk are succes, Kievul s-ar putea afla într-o situație în care nu va mai avea aproape niciun teritoriu rusesc pe care îl poate oferi în negocieri Moscovei în schimbul teritoriului ucrainean. Și pentru referință, rachetele americane, vă spun că ATACMS-urile, în funcție de modificare, pot avea o rază de acțiune de la 140 la 300 de kilometri. Duminică, Bloomberg a raportat că Coreea de Nord ar putea trimite un total de până la 100.000 de trupe pentru sprijinul războiului Rusiei împotriva Ucrainei, de aceea și această decizie americană. În următoarele minute vă prezint reacțiile pe care această măsură le-a stârnit în Statele Unite ale Americii, cât și principalele informații din presa ucraineană și hărțile cu evoluția fronturilor din Ucraina.
Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.